trebuia să-l fac, pentru că n-am mai postat pentru că mi-a pierdut contul și da, n-am mai știut cum să-l refac. Am simțit nevoia să readuc ceva pe acest canal, doar că n-am știut ce, dacă mai știu. Eu știu că a fost doar de cineva, nu. Eu știu că ne mai știți. Și vreți să vedeți pe cineva anume. Așa că îl avem aici și pe Nai. Salut, băieți! Salut, Nai. De când ai mai vorbit cu spectatorii? Am un cont. De când tornada aia imensă m-a mâncat. Scuze pentru partea a doua că n-am mai venit, dar partea a doua o să vină în curând. Și pentru animația cu schimbările, o să vină și ea în curând. Da. Deja am o parte pregătită. O să revin așa ca un control video. Adică Watchmen of Doom versus Watchmen of Doom 1.0. Control video. Trebuie să ieși și să reintri ca să ți se refacă. Da, deci am făcut un callback. Nu cred că v-ați așteptat să postez. Aș vrea să reînviu canalul. N-am mai strâns vizionări deloc. Cu jocul ăsta care voia să nu mănânce tornada de pe Roblox. Și avem niște vești proase. Încă nu merge, deci nu o să putem să facem videoul. Încă nu o să putem să facem. Pentru că are niște probleme, că nu se mai încarcă. Dați-vă la mine cât de mare sunt. Sap. Și am și tornada de foc. Sunt de free. Bine, o să mai ne vedem când o să apare telefonul lui frate meu. Adică David. Da. Care voia să ne mănânce ca tornadă. Da, și partea a doua de la video. Nici nu ne-am apucat să o filmăm. Stați un pic că revenim imediat. Gata, guys, am revenit. Din nou salut. Vocea mea este un pic mai groasă, pentru că și eu am mai evoluat de atunci. Nu mai sunt băiatul care mă știați atunci, pentru că da, sunt mai mare sau mai multe lucruri. Da, și n-am ce să zic. Măcar că încă ești copil. Mai am 2 ani de copilărie, frate. Deci înseamnă vreo 2 ani de postare. După aceea am apucat de liceu și cu alea. Și nu știu dacă o să nu am timp să postez. Da. Astăzi o să jucăm mai multe joculețe. Și o să facem și o să ne uităm pe YouTube să vedem ce joculețe ne jucăm între noi. Și o să ne uităm și la short-uri. Și o să vedem ce facem. Hai că ne vedem pe YouTube. Așa, gata, am ajuns pe cont. Vedem ce joculețe jucam. O să jucăm și stilă Brainrot. O să facem un edit pe CapCut. O să ne jucăm Mini City Tycoon. Deci în acest episod o să fie foarte mult OG. Dar haideți mai întâi pe stilă Brainrot. Pentru asta trebuie să ne schimbăm conturile. Pentru că avem mai multe. Nu mi-e rușine să mi le arăt pe ăștia. Că n-aveți ce să vedeți. Doar apăs.
Și eu folosesc amprenta. Bine, scuzați-mă, nu mai am contul ăla de Night. Acum trebuie să-i ziceți Denis. Sau dacă voi sunteți OG, să-i ziceți Night. Da. Night. Cum vreți voi. Denis, Night, așa. Cum vreți voi. Episodul acesta, când îl filmez acum, este 8:54. 9 fără 6 minute. Și da, o să jucăm până la 9, că după aceea trebuie să lăsăm telefoanele. Da, nu închidem. Lăsăm baza încuiată, că cine știe ce facem. Uite Am ce pierdut eventul. am pierdut, bă, din nou. Cred că. Nu mai am 200. Uită-te la Brad. Ia să vedem ce am. Nu-i nimic. Mi-a dat doar 500. Eu am doar 19 zile completate. Eu am 18. Mi-am dat Acum- și mie un Ți-l dau? Pe ăsta ți-l dau. Bă! Atunci îți dau... Îți dau asta peste fund. Hai, vino. Ia vine. Omul e prost când putea să ia un triplitru tralaleritos. Dead. Frigo Camelo. Ha, că te lasă să-l iei. Te las pe naibii. Poate să vezi că îți fac, bă! Ce mai fac? În jură de tine. În video. Bă, tu faci video și tot în jur? Swaggy Bros. Da, să Plus arăt. 25. Nu spune. Bitch. Sex. Nică ești bitch. 6-7. Baza o să se deschidă în curând. Și o să-l... Adică, crezi că las. Dar nu o să las. Omul e prost. Hai să vedem care e următorul joc să jucăm.